Antonio, tu spetele tale! M-am căutat din engleză în oraș. Să te-au făcut ultima. Nu, 4. Câte avem podul? 4 astea. Și mai încă una, babu. Îmi iau scula și trec la spate. Wow! Mai avem una, nu? Da. Poate nu mai merge. Da. Să vedem dacă merge. Unde-i pământul fertil? În China. Unde-i și bălăgarul? Te zic eu că nu la munte. Unde-i și casatul? Sără. Plonjăm pe spate. Execuție admirabilă. Doamne, să nu puneți asta pe Facebook. Exact. E, nu, pe site. Amândouă. Îl face și pe ăla terminat. Oh, bă. Îl face și pe Walker terminat. Walker e mort. Gata? Da. Ăsta fixăm acolo, dați numele. Uite, mă, aici! Aici ai! Ce mată ai găsit? Aici, în spate. Da, pe aici. Maria? Apă. Tragi la măseară? A? Vrei să tragi la măseară? A? Vrei să tragi la măseară? Stai chiar lui Joana aia. Care? Carufi! Stai, stai, să bagi. Două. Avem fac mai bun. Avem fac o dată prea mai bun. Spunea pe buza. Numai eu singur. Da. Apă! Gheozdan. Acolo. Apă! Plecă-mă de aici. Nu vine să cred că pleci așa. Pleacă!